Salutare oameni buni și bine v-am regăsit la un episod. Aici sunt eu, Marius. Și da, aici sunt eu, Marius, cu cască pe mine. Și da, astăzi o să filmăm cu bicicleta. Cred că o să fie ceva gen car bike. Nu. Cum era? Era bike vlog. Și azi o să urcăm pe un deal. Bine, nu zic că e un deal. E o pantă, dar cred că o să urc doar până aici, că mai e până sus și mie să nu cadă telefonul, cred. Hai că o să începem ca să mergem. Bine, îi dăm drumul. Hai. Taki rumba, aoleu. Era un nimic în cască. Da, e un golf. Și am ajuns în vale. Aici. Da. Cred că aici o să încheiem episodul. Eu să pun și asta. Așa. Eu am fost Tinca Marius și ne revedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa!